amintiri din vremuri în care mersul la școală era o veritabilă problemă pentru oamenii mai puțin înstăriți. Însă asta nu a împiedicat-o pe Maria Tobor să devină profesor suplinitor. Salut! Sunt Oana Curteza și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. Vă spun, când m-am ridicat eu așa, la clasele primare, eu umblam desculț, la școală. Am prins exact timpul când mergeam desculț. Și am fotografii în clasa a treia, deci desculț, cu buchetul cu flori premiant. Nu erau condițiile, nu erau părinții, nu aveau cu ce să ne cumpere. Nu încălțăminte. O iarnă umblam cu opinci, ei ne încălțau și ne trimiteau la școală. Cu opincuți. Făceau opinci din alea, tăiau porcii, așa, și știți, cioricul ăla de la porc, cioric se spune la noi, nu știu, pielea porcului, o tăbăceau ei, așa, prin ce metode, nu știu, și ne făceau la fiecare opinci pe măsură. Ca la țară, părinții plecau, cu colectivizare, plecau la muncă și trebuia să am, ba, mai aveam frați mai mici, ba, aveam un vițel de crescut, trebuia să-l duc la păscut sau curățenie. Acum eram fată și după ce termin toate astea, te duci și te joci. Ai voie. Dacă venim noi seara de la câmp, să găsim. Tare, dacă mai găsim, să găsim curat, copiii să nu plângă de foame sau de ceva ce nu ne lăsa, cum ne lăsa. M-am curat. În timpul meu, eu simțeam că eram fericită în momentul ăla. Eram fericită când mă scotea la tablă domn profesor, doamna profesoară, știam, îmi punea nota. Eram bucuroasă, fericită, chiar dacă nu aveam lux. Și cum era, eu eram mai aproape de școală și vă spun că în pauză, în recreații, fugeam de la școală, era pauză, recreația 20 de minute, fugeam de acolo de la școală, eram aproape, ca să mănânc. Că nu avea ce să-mi pună la pachetel. Și la ora 10, tata și cu mama făceau mămăliguța, făceau ceva de mâncare, știa că noi venim în pauză ca să mâncăm. Și plecăm înapoi ca să rezistăm până la ora 1-2. Magazinii erau cu de toate, dar nu erau bani. Nu aveam bani. Și dacă și munceați la câmp cu părinții așa, bine, mai aveți timp să-și mai și învățați după aia? Da, le îmbinam în așa fel ca să iasă bine. La liceu, la fel, domnii profesori, toți modeli. Model pentru elevi. Nu știu. Conștiința ta te făcea să fii atent, să fii ascultător, să fii bun și să aduci mulțumire și domn profesor și părinților de acasă. Eu am făcut naveta, satul meu de unii, până la liceul la Vasile Alexandria, acolo în Săbăoani, am făcut naveta când pe jos, iarna pe jos, și în rest de toamnă, primăvară, cu bicicleta. Am dat la matematică la Iași, dar mi s-a spus de prima dată, tu te duci, dar noi nu avem cu ce te ține amândoi la CAP-ul și vă imaginați, fără venit. Venitul era în cereale și bani se luau numai primăvara, în iunie, le dădeau un avans de la CAP-ul sau toamna, când mergeam la școală, toți să ne cumpere pentru școală. Cam așa era retribuția care se făcea. Dar măcar lăsați-mă să mă duc să văd, măcar să văd și eu universitatea. Și m-a lăsat, într-adevăr m-a lăsat, m-am dus. Ce credeți că am făcut? Am ajuns acolo la facultate, am luat scrisul. După ce am luat scrisul, s-a invit tehnotonul Neaș. Exact atunci, în momentul ăla. Păi și acolo spuneam la 6 luni de zile o calificare. Păi zic, ar merge o calificare la 6 luni de zile, să mă duc eu acolo, după aia poate dă Domnul și îi ajut și pe mine de acasă, dacă ajung salariat sau ceva, să le dau și lor un ban, să fie altcumva. Ce s-a întâmplat? Mă duc la domnul decan să-mi dea dosarul, când trebuia dosar să bag din coace. Nu vreau să-mi dea dosarul. Doamnă, domnișoară, dacă ați luat scrisul, o să luați și oralul și eu nu vă dau dosarul. Vă rog din suflet, din inimă. Nimic. Nu vă dau niciun dosar. Și uitați că l-a scris la oral, nici nu m-a mai tras inima după aia, că vroiam tehnotonul ăla la 6 luni ca să vin în ajutorul familiei, așa parcă aveam și eu
Cum mai erau ceilalți frați în spate, pus părinții, zic, păi, dacă n-am putut aici să mă țin 5 ani de zile sau 4-5 ani la facultate, zic, păi, poate îi salvez eu la tehnotonul ăsta. Nu s-a putut, nu mi-a dat dosarul și nu. Am revenit înapoi. Dar, în schimb, am văzut universitatea. Bunicii au făcut și chiar pușcărie. Unde a făcut pușcărie bunicul? Eu, drept sigur să vă spun, nu știu câteva luni, povestea ce vă pot spune de la tata. Dar să știți, tatăl meu nu a spus niciodată, eu ce mai spunea mama, dar tata, să știți că niciodată în viața lui nu a spus nimic din ceea ce s-a întâmplat. L-au luat de acasă, l-au dus, unde l-au dus, ce s-a întâmplat, că au venit, asta rețin eu, cu duba. Cu o dubă au venit. Cu o mașină. Asta rețin eu. Dar el nu a povestit niciodată. Apărea pe noaptea, apărea câteodată, îl mai lua și apărea peste 3 zile acasă, 2-3 zile, câteodată mai mult. În fine, trebuie să vă spun, și mama, rare ori, dar și ne învăța și pe noi să tăcem din gură, să nu spunem. Deci, era... Se temeau la rândul lor de Și iar medicală. câți oameni veneau atunci? Au intrat în casă, i-ați văzut vreodată? Eu nu. Nu, că se bătea în geam. Se bătea în geam, se chema și atât. În rest nu știu nimic să vă spun. Tata a ieșit la pensie după aia, a ieșit la pensie, dar o tăcut. Nimic nu a zis niciodată, chiar dacă a fost insultat poate de mai multe ori, dar el a tăcut în continuu. Am avut niște părinți, cum să vă spun eu, ca un fel de model pentru mine, ca să taci, să taci. E cel mai bine să taci. Se vedeau în ochii lor, că lor le era frică în ochii lor și plus de asta, nu avea voie să luăm nimic. De exemplu, lumea cum era cu ceapiul, mai luau un porumb, un cartof, știți, mai luau, mai dădea, mai lăsa să iei. Dacă partea la noi au fost solari, știți? Și acolo la solari erau toate legumile astea așa. Și mai lăsa să el nu primea nimic acasă, tata. Să nu cumva să-mi aduceți ceva, să-mi aduceți necazuri acasă. Nimic. Copiii simt dacă profesorul iubește sau nu iubește. Este? Da. Spuneți adevărul, dacă nu așa este. Am rămas cu liceul, dar tata ca să mă mângâie așa, zic, lasă că să găsești tu, că acum văd eu că sunt locuri prin învățământ și o să te ajute pe tine Dumnezeu și să-ți găsești tu un loc în învățământ. Și adevărat așa a fost. Eram curioasă cum ați ajuns să predați istorie și geografie. Am fost la Real. Realist am fost. Dar după cum mi se făcea încadrarea, era istorie și geografie. Foarte bine, aveam să învăț și eu din nou iar toată istoria. Mi-a plăcut într-adevăr. Și geografia într-adevăr. Că eu, așa de frumos îi făceam schema, frumos la tablă, frumos, repetam schema, citeam lecturi, tot se dezbăteam, gata. Asta mă apasă pe mine sufletul ce mă doare cel mai mult, familia.